de ce trebuie să zic de oprire? E interesant, nu? Dar mult au mai vorbit. Gata, a declanșat. Hai, start, trage, da, trage. Așa, bagă. Hai, întinde, trage mosorul, trage. Hai, trage, Start, trage. Trage mosorul. Foarte bine motorul, trage. Da, foarte bine. Declanșat, da? Bine, hai că... Adi! În direcția asta, așa e vântul. Te și aude. Mai stânga un pic. Bun. Hai, start. Da. A plecat. Gata, a declanșat automat. Start. Mai spate, bă! Împinge! Împinge! Pula mea! Ușor! Împinge bala! Nu te aude. Nu trebuie să tragă, să se împingă. Gata, hai că se calmează. Hai că la rege. Ei, asta e la început. Capul! Start!
tac. Excelent, Iulian! Lasă-l mai liber, așa! Excelent! Nu, trage puțin de bară! Nu mai era bine să era înainte. Așa, excelent. El acolo, bravo, bravo Iulian! E bine, mă, uite ce frumos a Am mers prea mult paralel. Mă, trebuia să fugă, mă. Când e forță mai mică, trebuie să fugă, că l-ajută. Fugă mai mult, da. Trebuie să fugă, el stătea acolo când am zis. Ai unul după cablu, ca să fie vedeta. Ce pana mai ai dat?